Să trecem la treabă. De la file, eu folosesc filmul ăla. Nu e nicio reclamă, am plătit programul așa cum v-am mai spus și în clipurile anterioare. File, new project și dăm portret. Căutăm clipul pe care vrem să-l tăiem. Și aici ne întreabă în ce rezoluție vrem să o păstrăm. Și vom alege 1080 pe 1920 ca videoclipul pe care îl creăm să poată apărea în feed-ul short al YouTube. Și vom da rezoluția 1080 ori 1920. Și acum, dintr-un videoclip care se vede în full screen, ne va apărea așa. Adică 1080 pe 1920. Se observă cum rezoluția este schimbată, deoarece am folosit cadrul portret. Căcat. Îl ștergem pe gata asta. Dăm delete din nou. Și acum schimbăm rezoluția clipului să nu mai fie mică, să se vadă în full screen. De aici, de la rație, o schimbăm în 9 pe 16. Inițial era 16 pe 9, iar noi îl vom inversa, 9 pe 16. Și ne arată că acest cadru ne arată cum vrem să-l prindem, să tăiem clipul. Și acum ne arată, observați, s-a schimbat rezoluția. Și acum îi vom da export. Eu am episoadele, am foldere prestabilite. Îi vom da noul episod /short, iar de aici vom selecta de la preset, vom selecta presetul pe care eu l-am deja salvat. Rezoluție și rezoluția este aceea pe care vă spuneam, 1080 ori 1920. Vom da export și durează foarte puțin. Deja s-a convertit. Eram și eu cadat la hotel, iar din camera mea pe geam văd asta. Vroia și hoșca în show-uri private.